Bună prieteni, bine v-am găsit la un nou videoclip după acest canal. Eu sunt Ioana și astăzi vă voi spune părerea mea despre noul update adăugat de Avakin. Cred că ieri, habar nu am. Da, pentru că s-a adăugat un update care, sincer, mie chiar nu-mi place, pentru că, da, s-au băgat și lucruri noi în shop între timp. S-au băgat foarte multe coafuri, make-up-uri, bluze, rochii, care astea cred că erau dinainte, pentru că nu am mai intrat pe Avakin, deci nu prea știu așa. S-au băgat și foarte multe păruri așa cu două culori, sincer nu-mi stă bine, dar cred că le-am primit de undeva, habar nu am. Da, astea cred că sunt de mai mult timp, adică cred că le știți pe astea. Da, și s-a băgat și unul din asta pentru profil. Uitați cum stă cu el la profil. Trebuie să vă duceți pe o nu știu ce mapă care gen, e cu din aia de defilat sau nu știu și deschideți cadoul și primiți ăsta în spate. Am uitat cum se numește. Da, ok. Și cu update-ul mă enervează că merge prea repede, se mișcă ecranul, adică haide să mergem la o casă să vă arăt. O casă care are mai mult spațiu. Cred că asta e mai bună. Da, am primit o cadou pe asta, din câte știu eu. Cadou la Mystery Box. Da, a fost Mystery Box-ul bun cu mine, sunt de aia. Da, ok. Am și diamante de luat. Uitați-vă și voi cum se mișcă ecranul. Și cum merge. Deci, merge prea repede. Și înainte îmi plăcea. Mai bine nu-l actualizam, pentru că eu trebuie să actualizez singur aplicațiile, pentru că Magazine Play nu face asta. Adică nu știu cum să dau eu ca să actualizez singure, deci da. Și uitați o chestie, dacă dați așa înspre chat și țineți apăsat aici pe, uitați aici pe chat, o să se rătească ca un titirez, uitați. Adică, de ce ai face asta, Vachi? De ce? De ce? Adică chiar e prea de tot, adică serios. Și uitați, acum a schimbat și asta când faci poză. Adică gen, uitați, hai să punem o poziție, nu știu ce poziție. Gen, punem poziția asta, sau dansul, nu știu. Țineți așa, apăsat, și puteți să rătiți direct așa. Da. Și acum pot să sta de făcut poze tocmai aici. Și apoi și din asta de filmat aici. Adică gen să filmezi tu pe Avakin direct. Doar că îți dă chestii din aia să accepti să ți se vadă fața și gen ți se vede fața undeva pe aici. Depinde unde pui tu chestia aia de filmat. Și gen ți se vede fața. Și nu cred că mulți dintre avatuberi vrea să li se vadă fața când filmează cu ăla, deci rămânem la tradiționalul Mobizen, recorder și așa mai departe. Ok. În afară de asta s-a schimbat când mai intri pe joc. Adică gen arată altfel, stați că o să ies după joc și o să intru iarăși. Ok, am intrat înapoi pe joc și aștept să se încarce pentru că da. Uitați, a schimbat, acum arată altfel aici, adică gen s-a transformat în chestia aia albă, s-a transformat în chestia asta care e mai colorată, dar asta sincer e cât de cât ok, adică n-am ce să comentez de asta de început. Dar totuși tot tradiționala rămâne sufletul. Da, are mai multe culori din câte știu eu. Sau, da, adică știu că avea și portocaliu și așa. Da, în fine. Ok, deci, da, am aflat și eu de-abia astăzi că s-au băgat lucrurile noi în shop, pentru că aseară nu m-am uitat. Și am stat toată ziua să-mi comand pentru 3 chestii. Da. Și plus asta e chiar drăguță. Poate o să fac eu bani de ea cândva, pentru că nu prea mai am conturi de cadou. Majoritatea chestia asta ați primit-o cadou. Asta, nu știu la ce de folos, dar, da. Ok. Ce e asta? Drăguțe, îmi place. Da. Sunt mai multe chestii noi, adică, deci s-a băgat o rochie la Icon. Deci e cea mai urâtă rochie de Icon care am văzut-o până acum. Adică are o culoare de, da, de o fleșcheală, da. Și mai este și 1800 de bani. Bine, 799, da? Da, nu contează. În rest a băgat și machiaje. Astea cred că le știți, pentru că și eu le-am prins pe astea când intram mai des înainte. Pentru că, da. A fost și la reducere
din aia, cum se numește, mă? A fost și coroana la 50 ca la reducere, era vreo 33k. Stați să găsesc coroana. Unde ești coroana? Coroana nu Sfântul Pește, unde ești? Ai ascuns de mine? Căutăm coroana. Uitați-o aici. A fost coroana asta la reducere. Am avut ocazia să-mi o iau acum 2 ani de zile, doar că mi-am luat porcării. Da, ca orice jucător de level 23, mi-am luat porcării pentru că da. În caz vă interesează suma care m-a avut acum 2 ani. Datorită lui Tabjoy, cine a avut Avachin din 2000, nu știu cât, da, poate a prins Tabjoy, deci Tabjoy dădea bani, trebuia să pui tu nu știu ce chestii din aia, bla, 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 și după câteva zile sau chiar o săptămână, dacă puneai ofertă mai mare, câștigai bani. A fost și asta la reducere și asta, cred, mi se pare. Și a mai fost și lănțicul, stați că le aritmie. Așa, bun. A fost și lănțicul ăsta care mi-l doresc eu, doar că am aflat târziu că a fost la reducere și n-am apucat să-l iau. Și a mai fost mai multe și ăsta, mi se pare, dar nu se vede pe outfit-ul meu. Și a fost și inele și ceasuri la reducere, din câte știu eu. Dar eu n-am apucat să le iau, chiar dacă vreau să iau, dar na. Ok, deci cam asta a fost ce v-am prezentat astăzi. Deci v-am spus, mie chiar nu-mi place update-ul pentru că de ce ți-ar plăcea să se miște ecranul repede, să meargă ca un titirez retardat, adică, da, sau mai ales camera. De ce? Adică era mai fain când era înainte, pentru că, da, gen, toți jucătorii vechi știau de lucrurile alea mai bine și na, doar că am îmbătrânit și noi, că na, ok, asta a fost o glumă, nu contează, ok, deci cam asta a fost părerea mea despre noul update. Știu că a fost cam plictisitor acest videoclip, doar că, da, mi-a venit această idee pe moment, deci da, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați de un like la videoclipul meu, de un subscribe și de un comentariu dacă vă place sau nu acest update și să știți că am aflat că 40 și ceva la sută dintre voi nu sunteți abonați la canalul meu, deci da, abonați-vă la canalul meu ca să ne strângem cât mai mulți abonați, ca să fiu fericită, pentru că da, adică, de ce nu? Ok, deci deja îmi cad în fiecare videoclip, lungesc sfârșitul, dar nu contează. Ok, deci eu am fost Ioana, ne vedem în următorul videoclip. Pa!